Așa. Ho, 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 ho. Gabi, vină la mami, ia uite cine veni, mami, veni moșul, mama! Ho, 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 ho. Lili, ce mai circ. De ce mama a fost de moș? Unde se băgă? Mami, hai vină la moș și spune, îi dai la moș ce? Îi dai un cubuleț la moș? Ia, du-te acolo la moș. Așa, mama. Dă la moșul că ți-a adus cadouri. Gabi, hai mami, du-te la moșu. Bă! Hai moșule, ce ne adusești? Hai vină încoace, Gabi. Hai la mama, ia uite. Ia vină la mami. Gabi, ia vină la mami. Hai vină la mama. Ce nu vrea să vine. Ce fuge? Bravo! Ia să vezi, mami, ce-ți dă ție moșul acum! Ia să vezi tu, puiuț mic, ce frumos! Ia! Mamă! Wow! Ce are băiatul meu acolo? Desfăut din cutie, Gabi. Moșule, pardon, uf. Mamă! Iată, mam. Crăciun fericit. Și sănătate, moșule, și la toată lumea. Da, băiatul meu. Ție, mamă, ți-a dus ție Moș Crăciun. Stai că se învăță. Da, mamă. Așa te interesează. Nu ne interesează. Găbița? Mama? Bă, pisic? Mă, pisiul meu, mă. Ce, moșule? Ia pupă-l, ia el în brațe și pupă-l să vezi. Bravo! Bravo! Ții, mami! Ții, mama! Da, mami, jucăria ta, mama! Păi, moșule, ne lăsa și cadourile acum, poți să pleci. Poate ai treabă și te reținem. Ho, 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 ho. Spune, mami, papa! Pa! Gabi, spune pa, zi, te aștept și la anul, moșule! Pa! Spune, mami, pa! Fă papa! Pa! Hai, mami! Mai treabă cu ale jucărie. Fă-i, mami, pa! Pa! Gabi? No, gata. Dar unde e telefonul meu să facem cu fără? Nu știu. Mai bine că să faci pe aia. Stai că filmez pe aici prin casă pomul.